Păi dacă îți fac o mâncare de carne de asta de miel, Eu știu. apoi să vezi cum te ștergi pe barbă și mai bei și o bere dacă mere treaba bine. Nu, am zis rău. N-ai zis rău. Nu. O tocăniță de asta de O tocăniță mieluț, de mieluț bun, o friptură. un cibrișor de pe câmp și... Bine, tătăcâmul. Ăs care mai și mănâncă. Zic, știi care e problema? Eu spui care e problema. Zice că e scump. No, pe mă nu-l poți da mai ieftin. În fine, dar nu pornești la Paște. Îți Paștele în 15... April și nu-l putem, că noi nu-i dăm numai în 15... Asta e. Deci astea au fătat ieri și Ieri azi și azi noapte. noapte. Da. 2, 4, 6, 8, 9. Și Și la am azi? fătat una acum aia, când am fost noi pe la vale. Fătat acolo. Și a spus că la astea nu le umpleți cei Păi ca la în astea, fiecare zi. nu, ea e și între ele.